Bon Viver Roșu, vinul emblemă al cramei aflate în gura vadului Prahova, a confirmat din nou la un concurs internațional de prestigiu. După medalia de aur obținut anul trecut la Berliner Wine Trophy, repetă performanța și la Decante World Wine Awards. Cupajul din Cabernet Sauvignon și Merlot a primit 95 de puncte din partea juriului. Este primul vin roșu produs în România care obține medalia de aur la acest concurs, a comentat Master of Wine Caroline Gilby, membru în jurul decanter din acest an. Nu este singura medalie obținută de licorna Serafim, Fetească Neagră 2015 a primit 90 de puncte în degustare și s-a încadrat la medalie de argint, la fel ca sa Românească 2016, care a luat medalie de argint cu 91 de puncte. Așa cum chiar organizatorii se prezintă, de 15 ani, Decanter World Wine Awards este cea mai influentă competiție de vinuri. Prin prezența în juriu a experților degustători cu renume mondial, Decanter se bucură de credibilitate internațională prin prin criteriile sale riguroase de jurizare. Ceea ce mă bucură în mod special este faptul că Bon Viver, gândit ca un vin de creație, a fost apreciat de un juriu atât de exigent și de celebru.